Ca mea, nu am mamă, nu am tată, merită totul, spune Irinel Columbanu despre micuța Irina, hotărât să lupte până la capăt, să o câștige. Într-un divorț complicat și intens mediatizat, însă, oricare dintre cei doi ar fi câștigătorul, copilul este cel care pierde cel mai mult, avertizează psihologii. Mașinile și le pot împărți, casele la fel. În ceea ce o privește pe Irina, însă cei doi soți nu găsesc cale de împăcare. Nu e vorba de o discuție mercantilă, aici e vorba despre destinul și viața unui copil. Când e vorba de fica mea, nu mai am mamă, oricum nu mai am, Dumnezeu s-o ierte, nu mai am tată. Să-i dea Dumnezeu zile multe. Monica însă... În ceea ce o privește pe Monica, e greu să fac un calcul, dar cred că a fost plătită în avans. De ce nu ai vrut să dai ochii cu Iri? De ce nu ai vrut să dai ochii cu Irine? Psihologii avertizează că singura care va avea de pierdut în urma acestui scandal e chiar cea pentru binele căreia spun părinții că se luptă. Nu cred că este firesc ca la 4 ani să afli lucruri destinate unei alte vârste, ca să spun așa. Cred că e important să o protejeze. Interesele copilului trebuie să primeze în astfel de situații. Un copil are 2 părinți întotdeauna, atâta vreme cât există, sunt în viață și doresc să se implice în viața copilului, este rețeta cea mai bună. Irinel s-a plâns instanței că soția sa a preferat să danseze în club în noaptea de Crăciun, în timp ce el a rămas acasă cu fiica sa. Nici Monica nu s-a lăsat. Nemulțumirile mele au fost legate de faptul că soțul meu s-a implicat mai mult în activitatea sa profesională decât în relațiile sale cu fetița noastră. Autoritatea tutelară va verifica în ce condiții a fost crescută fiica celor doi. Trebuie anunțată autoritatea tutelară, care va trimite niște oameni specializați pe acest aspect, care vor veni și vor vedea condițiile în care trăiește copilul. Ei vor face un raport, vor vedea locația, vor vedea cine este copilul, cine îl îngrijește, cine îl culcă, cine îl învață, cum este îmbrăcat. Soarta Irinei Columbeanu va fi decisă luni de judecătorii din Buftea.